Nu mai avem de ce să ne temem acum că Twilight s-a întors. Oh, sunt sigură că voi găsi eu ceva îngrijorător. Dar nu va fi sirenele. Cu cât mai repede, cu atât mai bine. Știe cineva unde sunt uimitoarele? Visarea e petrecere cu toate trupele care s-au înscris pentru spectacol. Vor fi acolo și uimitoarele. Se pare că avem de mers la o petrecere. Stai puțin, dar stai că era rândul meu. Serios? Mă duc să-mi iau ceva de băut. Twilight? Da, peste el, mereu. Ce faci aici? Te-ai întors pentru marea competiție, nu? Ceva de genul. Nu e ca și cum o să fie o concurență adevărată. Nimeni nu vrea să câștige mai mult ca trupa mea. Ei, da, asta era un concert pe care l-așteptam de mult. Pot să mă scuzi? Doar un minut? Hai mai repede! Nu! Stau în grupuri mici. E de parcă o tensiune care mă cunește și oricând poate să iasă la suprafață. E panciul de fructe, nu-i așa? Am pus prea mult suc de gref. Nu e panciul de fructe, noi suntem. Dar panciul e groaznic și el. Ce știi tu de panciul de fructe bune? Mai multe decât tine. Ba nu? Ba da. Asta e abia petrecerea de lansare, fetelor. Imaginați-vă câtă tensiune se va aduna când va începe lupta trupelor. Nu o să fie nicio luptă a trupelor. Vom avea noi grijă de asta. Haideți, fetelor, să facem asta. Data trecută nu erau curcubeie și lasere și restul? Nu înțeleg. Suntem împreună din nou. De ce nu funcționează? Trebuie să mergeți mai departe și să faceți treaba cu prietenia magică. Încerc, Spike. Credeam că împreună împotriva sirenelor vom readuce magia de care aveam nevoie să le învingem. Așa s-a întâmplat data trecută. Ce înseamnă să arunci mănușa? Grupul acesta vrea neapărat să câștige. Puțin cam îngânfate, nu-i așa? Să spună că de fapt nici n-o să fie o luptă. Se pare că ele cred că au și câștigat deja. Nu, și dacă Trixie, cea grozavă și puternică, nu are un cuvânt de spus. Cum zici tu, Trixie? Noi suntem cea mai tare trupă din liceu. Nu, crucișitoarele vor câștiga. Ba nu, ce? Nu o să câștigă. Nu o să câștigă niciodată mai. Ei, eu mai stai din gură. Fetelor, cred că tocmai am găsit ce căutam. Sau, mă rog, ne-a găsit ea pe noi. Magie! Tu nu vezi? Toată lumea a căzut pradă vrăjii noastre. Mai puțin fetele acelea. Acele fete sunt speciale. Nu reușesc să înțeleg. Ar fi trebuit să pot aprinde scânteia care ne-ar fi ajutat să rupem vraja. Am mai făcut asta. Dar pentru a mă învinge, ai luat magie din coroana pe care o purtam. Magia sirenelor vine din muzica lor. Deci, poate ar trebui să folosești și tu același fel de magie împotriva lor. Sau poate că nu. Nu, cred că ai dreptate. Serios? E ca atunci când cântați și vă transformați, nu? Da, urechi, cozi, toată distracția. Deci poate că felul în care putem să oprim sirenele este să cântăm o muzică de desfrășire. Vrei să spui ca un cântec? Aha. Și pentru a elibera pe toți cei care au fost expuși la vraja sirenelor, trebuie să-i facem să-l audă. Audiția pentru trupe. E prima ocazie când toată lumea va fi în același loc, în același timp. Cred că trupa noastră e cea mai competitivă.
Și cred că tu, Twilight, tocmai ai devenit cea mai nouă membră a trupei. Deci, la ce vrei să cântăm? La trianglu? La trombon?